Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Berbec, oriunde v-ați afla. Suntem la o nouă lectură generală pentru ultima lună a acestui an 2025, mai precis luna lui decembrie. Așa că toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia Berbec, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură generală, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au legătură cu Zodia Berbec. Și desigur, cum mulți dintre voi v-ați obișnuit, am scos câte o carte pentru fiecare săptămână întreagă din această ultimă lună din an. Dar înainte de a descoperi ce se află în spatele fiecărei cărți, am zis, așa cum v-am obișnuit în ultimele luni, să vorbim un pic și pe partea asta astrologică, ce aduce de fapt aspectele astrologice pentru luna lui decembrie. Și trebuie să încep cu această lună plină de pe 4 decembrie în Gemeni, care pune foarte mult accentul pe comunicare. Pe comunicare, pe informații, pe lucruri care pot ieși la lumină, adevăruri, da, care ies la lumină. Desigur, și Mercur în Săgetător, care iese din retrogradare, da, intră pe 11 decembrie în Săgetător, vine cu, prima oară vine cu atenționare în primele 2 săptămâni ale lui decembrie vis-a-vis de comunicare, da? Fiind încă în retrogradare își impune punctul de vedere, așa că mare atenție la cum comunicăm și cu predilecție voi trebuie să aveți grijă, pentru că sunteți un semn de foc și aveți oarece impulsivitate. De asemenea, ultimele 2 săptămâni, ultima jumătate a lunii lui decembrie, acest Mercur în Săgetător face ca comunicarea să se schimbe, să fie un pic mai deschisă, să vă vină idei mult mai bune, să fiți mult mai optimiști, iar planurile de viitor, studiile, călătoriile, da, se vor gândi pe termen lung. Da? Oricum se cere să vedeți în primul rând să luați imaginea pe ansamblu, da? Să nu vă potigniți decât în detalii. De asemenea, ce ar mai fi de spus? Avem o quadratură între Jupiter și Chiron pe 21 decembrie, care vine cu vindecare, dragilor, cu vindecare, cu expansiune. Dar cum? Prin confruntarea unor răni vechi. Prin faptul că a ne da seama ce anume ne limitează și ne blochează evoluția. Apare într-adevăr tendința de a evita durerea, de a evita tot ceea ce ne poate deranja sau poate de a exagera, mare atenție, cu optimismul, da? Și lucrul ăsta, Jupiter vine și spune, știi, trebuie să accepti anumite și să vindeci anumite lucruri care poate le-ai ținut în spate și nu le-ai dat prioritatea necesară, da? Cumva e o șansă de a descoperi și de a integra experiențe vechi. Dar nu pentru a-ți face rău, ci pur și simplu pentru a ne dezvolta o perspectivă mult mai înțeleaptă și mult mai expansivă. De asemenea, aș mai spune de un Lilith în Săgetător pe 20 decembrie, care vine cu dorința de a trăi liber, de a trăi fără constrângeri. Este într-adevăr o energie foarte puternică, foarte provocatoare și vine cu acea nevoie de a fi sincer, în primul rând, cu noi și de a nu mai accepta anumite limitări impuse de către alții. Este adevărat că apare tendința de a deveni un pic mai rebeli,
Dar aici trebuie acordată de asemenea un pic de atenție. De ce? Pentru că chiar dacă apare această tendință de a fi rebeli, să avem totuși o direcție clară, da? Și să nu exagerăm cu libertatea personală, cumva ne ținând cont de anumite limite morale sau sociale. Dar, într-adevăr, este o perioadă destul de bună, este o șansă de a ne elibera de anumite tipare restrictive, de anumite adevăruri, da, pe care le putem descoperi, dar în același timp trebuie și acceptate, și în special adevărurile personale, ceea ce ține de noi. Avem, desigur, ar mai fi un nod nord în Pești și un nod sud în Fecioară. O oportunitate foarte bună de a clarifica ceva la nivel karmic. Așa că, într-adevăr, nu va fi ușor, nu va fi chiar atât de lesne să renunțăm la tipare vechi de judecată, da? Felul în care noi vedem lucrurile, cum, de-al minteri, aș mai spune că anumite obișnuințe pe care ni le-am făcut de-a lungul timpului, dar care se cer într-un fel sau altul, astrele, ca să zic așa, ne oferă o șansă foarte bună de a ne vindeca. De a ne vindeca, mai ales din punct de vedere spiritual și prin rugăciune în această lună decembrie. Indiferent de ce credință avem fiecare și chiar și pentru cei care sunteți atei și care poate nu aveți neapărat o credință în vreo putere supranaturală, este o rugăciune vis-a-vis de voi înșivă, în care să ne conectăm la un nivel mult mai înalt. Să ne conectăm cu divinitatea, cu universul. Este o perioadă de recalibrare, i-aș spune, karmică, în care ne putem transforma din punct de vedere spiritual și putem deveni mai buni. Avem de asemenea și un Chiron retrograd în Berbec, care ne vorbește de a nu fi lași, a nu fugi de durere sau de anumite probleme emoționale care pot apărea, pentru că, într-adevăr, sunt niște sensibilități accentuate, anumite nesiguranțe în ceea ce privește lucruri din trecut, temeri vechi, dar este o șansă tare bună pentru a integra aceste lecții ale trecutului și poate a le găsi o rezolvare finală, în așa fel încât în momentul în care începem noul an 2026 să fim pregătiți, atât din punct de vedere mental, spiritual, cât și fizic. Pentru voi, în mod special, dragilor din Berbec, luna lui decembrie este o lună, cum să spun eu, care aduce foarte multă claritate mentală, mai ales luna plină în Gemeni, vine cu claritate mentală foarte bună și cu acea dorință de a rezolva o situație neclară, da? Prin curaj, prin inițiativă, în acțiunile pe care voi le veți întreprinde. Dacă vorbim de bani, de muncă, din punct de vedere astrologic, a spune că proiectele profesionale se vor clarifica și ele și veți avea foarte multă inițiativă. O inițiativă susținută de o energie mult mai disciplinată și nu haotică și cu mai multă strategie. De asemenea, avem pe partea asta vieții sentimentale, comunicările, desigur, sunt și ele mult mai clare. Pot exista anumite flirturi pentru unii dintre voi care poate vi le doriți, dar există o armonie. Pe partea asta vieții sentimentale există o armonie, există o sinceritate, iar trebuie să spun că această sinceritate este cumva și necesară, mai ales în relații. Dacă vorbim un pic, am spicuit, toată lumea mi-a cerut pentru sănătate, eu de obicei nu fac acest lucru, dar am zis, cel puțin din punct de vedere astrologic, să fac acest lucru. Trebuie să aveți mai multă atenție la stres. La stres și la supra-solicitare, da? Trebuie să existe un echilibru între acțiune și odihnă. Pentru voi, în luna decembrie, lucrul acesta este vital. Adică facem treabă, dar găsim
timp și pentru a ne odihni din orice punct de vedere, fie el mental sau și fizic, sau și una și cealaltă. Bun, dragilor, haideți să vedem acum ce ne spun cărțile și avem prima săptămână din decembrie. Avem șoricei care ne vorbesc de o anumită discuție în contradictoriu, ori între prieteni, ori cu cineva din familie. Cea de-a doua săptămână vine cu morcovul, care ne vorbește de un vânt al schimbării, de o șansă foarte bună, care ori să vă schimbe perspectiva, ori pur și simplu ceva se întâmplă și se simte o schimbare în aer, indiferent de ce aspect al vieții vorbim. A treia săptămână vine cu iederea. Se pare că va trebui să cauți niște informații vis-a-vis de o situație care pe tine te vor ajuta extraordinar de mult. Și bănuiesc că este legată de această situație care vine în viața voastră încă din a doua săptămână. Cea de-a patra săptămână și ultima întreagă acestei luni decembrie vine cu, exact cum bine am văzut și din punct de vedere astrologic, cu lucruri ușor neclare, pe care ar trebui să le priviți dintr-o perspectivă mai largă. E exact ca și cum mai spune, domne, nu văd pădurea de copaci. Ne îndepărtăm ca să vedem pădurea pe ansamblu, da? Deci cumva să gândești situația respectivă sau problema respectivă, poate ca și cum n-ai fi implicat în ea, să o vezi dintr-o cu totul și cu totul altă perspectivă. Și în felul ăsta vei înțelege mult mai multe lucruri. Sunt corelate, desigur, cu aceste informații care pe voi vă vor ajuta. Haideți să vedem care este energia voastră în această lună. Sunt foarte multe. Voi lăsa decât una. Energia voastră este luna neagră. Este o lună rară, dar misterioasă în același timp, care te invită să explorezi ceea ce nu se vede și să îmbrățișezi o anumită transformare. Este vorba de o renaștere care va avea loc în viața voastră și de forțe pe care este destul de greu să le înțelegeți, dar ele cumva există. Asta nu înseamnă că ceea ce nu se vede înseamnă că nici nu există. Este o energie care pe voi e posibil să vă surprindă, dar care vă va ajuta să vedeți lucrurile, să gândiți lucrurile, să acționați un pic diferit față de cum ați făcut-o până acum. Bun. Mergem mai departe și haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Și o luăm așa pe căprării, cum îmi place mie să spun. Începem prima dată cu partea profesională, da, să vedem ce vine pentru dragii mei din Berbec în luna lui decembrie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Pe plan profesional, aș spune că ați traversat o perioadă destul de dură cu acest 10 de acadele, îmi pune aici. El este un 10 de spade. Orică nu prea ați gândit voi foarte optimist, ați avut tot felul de idei pesimiste, că nimic nu merge, că parcă ai nevoie ca o situație din punct de vedere profesional sau al carierei tale să se termine într-un fel sau altul. Ai nevoie să te eliberezi de anumite gânduri posibil de vinovăție pe care unii dintre voi poate să le aveți, sau pur și simplu ați simțit voi din partea colegilor, din partea șefilor, sau pur și simplu viața asta la nivel profesional parcă te-ar fi înjunghiat pe la spate. Dar se pare că vă regăsiți
forța de a merge înainte. Avem și chiar arcanul major forța, nu știu dacă zodiile vă spune ceva, dar avem arcanul major forța care îmi vorbește despre a trece peste toate aceste lucruri. Vei domina o problemă, vei ști cum să o manevrezi, vei ști cum să controlezi această criză, această problemă, da? Și probabil că vei gândi lucrurile un pic mai strategic din punctul ăsta de vedere profesional. Dacă vorbim de această regină, care este o regină de cupe, se pare că, mai ales cei care aveți poate vreun ascendent într-o zodie de apă, Rac, Pești sau Scorpion, această regină vine cu o super protecție. Veți acorda o atenție mult mai mărită, paradoxal, în primul rând pe ceea ce aveți voi de făcut, pe proiectul pe care voi îl aveți în desfășurare, poate, pe cariera voastră, dar în același timp această atenție mărită o veți face intuitiv. Vă veți conecta mult mai mult cu ceilalți. Nu veți uita, în primul rând, și este un aspect important, de necesitățile voastre și veți pune limite atunci când este necesar. Da? Asta cumva îmi spune că veți trăi, veți gândi, veți analiza, poate și din punct de vedere afectiv lucrurile, dar cum am mai spus, punând limite. Și eu spun că veți avea un succes posibil la nivel de carieră, cu ajutorul. Dacă voi nu aveți nici o planetă într-o zodie de apă, atunci e posibil ca o energie, într-adevăr, să vă ajute vis-a-vis de un proiect profesional sau cu ceva legat de partea asta a muncii. Cineva care poate avea legătură, așa cum am mai spus, cu zodiile de apă. Mergem mai departe, pe partea banilor. Pe partea bănuților, lucrurile, eu aș spune că sunt destul de bune. Foarte multe zodii de apă, dragilor. Va fi o lună, din punct de vedere profesional și financiar, cel puțin ce văd eu până acum, va fi o lună foarte plină de emoție. Din ce văd eu aici, nu sunt emoții negative. Mare atenție, e de bine. Deci, avem pe plan financiar un 10 de cupe, un 10 de cupe care îmi vorbește de teme legate de familie și e perfect normal, nu? Să mai cheltuim ceva bănuți pe reuniuni familiare, evenimente familiare, da? Știm foarte bine, vine Crăciunul, vine Moș Nicolae, da? Dar este o stare de bine la care tu îi vei face față cu brio. Avem un rege de cupe care vorbește de o sensibilitate aparte la voi, dar în același timp de o forță. Comunicarea este mult mai bună, mult mai armonioasă în ceea ce privește cel puțin partea asta financiară, da? Veți da dovadă de bunătate în această lună și eu aș mai spune că există o stabilitate, o siguranță financiară, dar în mare parte mulțumită înțelepciunii voastre. Înțelepciunii voastre și e posibil ca într-adevăr cheltuielile din această lună să fie mai mult emoționale decât raționale, da? Dar nu trebuie să vă speriați, pentru că ce se dă se va întoarce. Și mai ales dacă e făcută cu bunătate, da? Din toată inima, din tot sufletul. Avem de asemenea lumea care îmi spune că se încheie, odată cu această lună, se încheie un ciclu din viața voastră, o etapă. Vei încheia, ca să zic așa, anul oarecum simțindu-te împlinit. În sfârșit, probabil că ai reușit să faci ceva la nivel financiar pentru tine, după o perioadă destul de plină de provocări, și eu aș spune că e o realizare, nu știu, ceva bănuți care poate să-ți intre în cont, să îi poți primi și care pot înlesni, ca să zic așa, să-ți permiți să călătorești cel puțin
poate pentru un timp, indiferent că e scurt sau mai lunguț, dar totul este bine. Așa că din punct de vedere financiar, mie mi se spune că lucrurile se vor încheia mult mai îmbunătățite, da? Am simțit nevoia să amestec. Haideți să vedem. Mergem mai departe. Cei care sunteți într-o relație. Exact ce v-am spus, mare grijă în această lună cu supra-solicitarea, da? Avem, să știți că se vor încheia multe lucruri în această lună decembrie pentru voi, se repetă încă o dată 10, dar se încheie și în același timp încep situații noi. Pe partea asta a relației avem o regină de, aici am o regină de cadouri, este o regină de monede, poate zodii din zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Apare într-adevăr o mică supra-solicitare, da? Alergătură, stânga-dreapta. Sunt așteptări mari, poate perechea de la voi sau voi de la pereche în ceea ce privește relația voastră cu acest 7 de monede. Eu aș zice că în sfârșit se va vedea un progres pentru cei care îl așteaptă în relațiile lor de sentimentale. Sunteți poate mult mai răbdători. Chiar dacă aveți nevoie de a evalua o anumită situație legată de relația voastră, totuși există un compromis. Există un compromis pe termen lung pentru voi, cei care sunteți într-o relație. Da? Sunteți într-un moment în care evaluați așa, faceți ca un bilanț. Cum a fost relația noastră în acest an? Este o lună de sfârșit de an, dar din câte văd eu aici, totuși, chiar dacă există un pic de, cum am mai spus, un pic de supra-solicitare, poate că voi încercați într-un fel sau altul să vă asumați mai mult decât puteți duce, iar asta duce un pic la stres. Da? Și poate că sunteți prea exigenți cu voi înșivă, trebuie totuși să păstrați o pondere, da? Să păstrați o pondere, pentru că știți cum e, și la bine și la greu într-o relație. Dar din câte văd eu aici, cu acest 7 de monede, lucrurile încet vor da rezultate. Mai ales pentru cei care poate nu sunteți într-o relație tocmai benefică, să zic așa. Lucrurile încet se vor mișca și rezultatele se vor vedea. Și veți putea să analizați mult mai bine, da, unde, dacă mai investiți sentimente, dacă nu, da, pentru cei care aveți astfel de probleme în relație. Pentru cei singurei, de asemenea, avem zodii de pământ, avem zodia Taur. Dragilor, voi sunteți curioși în această lună și aș spune că în afară de faptul că sunteți foarte curioși, vă veți simți foarte liberi. Vă veți detașa, simțiți nevoia să călătoriți, veți fi destul de impulsivi, vă veți pune la țol festiv și mergem, cum să spun eu, ceva de genul merg unde mă cheamă instinctul. Da? Veți fi puși pe aventuri în această lună decembrie și am aici și zodii de foc, la fel ca și voi, puteți fi voi, da? Și în cazul în care sunteți voi, aș zice că sunteți foarte carismatici în această lună, foarte deciși, foarte ambițioși, aveți o voință puternică și nu veți lăsa lucrurile incomplete, da? Se trezește în voi o pasiune pentru viață, sunteți dispuși chiar să începeți o relație, mai ales dacă persoana este pasională sau distractivă.
lucrul acesta e posibil să se întâmple chiar undeva în prima jumătate, aș zice, a lui decembrie, în care efectiv să întâlniți o energie care îi place să se aranjeze, o energie care îi place să iasă în oarecum un pic în evidență, și eu spune că este cineva drăguță, da, care are, poate avea și stabilitate, da? Dar cred că ce este cel mai important este dispusă să-și ia un anumit angajament. Dar ca și obiect principal e vorba de atracție. Cineva atractiv. Cineva care are foarte mare grijă de aspectul său exterior și care pentru voi va prezenta un interes. Mergem mai departe și haideți să vedem acum și cei inițiale de nume, prenume, pseudonim sau porecle de persoane cu care voi veți interacționa în această lună decembrie sau care va avea o anumită însemnătate pentru voi. Haideți să vedem. Și avem litera J, litera T, litera Z, litera C, litera S, litera B, litera P și litera D. Inițiale de nume, prenume, pseudonim sau porecle de persoane cu care voi puteți interacționa în această lună decembrie sau care vor avea o anumită importanță. Desigur, vă puteți regăsi chiar și inițialele propriului nume. Ca și zodii, în afară de cele pe care tocmai vi le-am enunțat în lectura de tarot, predomină de asemenea zodiile de apă, Rac, Pești, Scorpion, avem zodii de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător și nu în ultimul rând zodiile de foc. Da, mai puțin, dar nu deloc, Berbec, la fel ca și voi, Leu sau Săgetător. Și acum un mesaj. Care este mesajul important pentru voi, dragilor din Berbec, în săptămâna, luna lui decembrie? Ia să vedem. Mă gândeam că trebuie să fac și lecturile săptămânale. Dar un mesaj important pentru dragii mei din Berbec în luna lui decembrie. Ei, ia să vedem, avem numărul 28, poate să fie data de 28 sau numărul 10. Data de 10 sau să simbolizeze aceste numere, să simbolizeze ceva important pentru voi. După cum bine am văzut, chiar și în lectura de tarot a apărut acest număr 10. Un număr 10 pe care este guvernat de către Pluton și de către Uroboros, acel șarpe pe care îl vedem și aici, da? Care își mănâncă coada. Ce înseamnă acest lucru? Este un ciclu etern al vieții, cumva al morții, al renașterii. Ne vorbește numărul 10, el prin sine însuși ne vorbește de putere, de transformare și de a manifesta în această lună ceea ce voi vă doriți, de a concluziona în sfârșit o etapă din viața ta. E un sfârșit, dar și un nou început. Este cumva un număr 1, dar cumva la un nivel mult mai înalt. Ce ne spune acest mesaj? Ne spune așa că intuiția și puterea vindecătoare te va ghida către o cale mult mai bună decât fii atent la semne. Atât. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi la această lectură generală pentru luna decembrie. Eu vă aștept cu mare drag și cu mare interes și la lecturile săptămânale ale acestei luni decembrie. Să știți că pentru mine cel puțin va fi o lună foarte încărcată, pentru că am pregătit pentru voi, vreau să fac lecturile, în afară de lecturile săptămânale, să fac lecturile astrologice, da?
Astro Tarot pentru acest final, cum veți încheia acest an 2025 și ce vă așteaptă în primele 3 luni ale lui 2026. Așa că nu uitați, dragilor, activați clopoțelul. El vă va anunța atunci când voi face publicații noi. De asemenea, trebuie să mulțumesc dragilor mei care abonați, care sunt alături de mine prin like-uri, prin distribuiri, prin comentarii, prin faptul că pur și simplu nu v-ați abonat. Eu vă mulțumesc tuturor din suflet pentru toate aceste gesturi, cum de alminteri invit pe noi veniți, dacă ați rezonat, dacă v-a plăcut și dacă mai doriți să vedeți astfel de lecturi, nu ezitați, abonați-vă, este gratuit, dar cred că cel mai important este să nu uitați și de clopoțel. Bun, dragii mei, până la o nouă lectură, când vom dezbate săptămână cu săptămână ce vine în această lună decembrie, eu vă doresc toate cele bune, să aveți o lună decembrie cât mai liniștită, cât mai bună, cât mai plină de tot ceea ce voi vă doriți. Din partea mea, multă energie pozitivă și, desigur, să fiți iubiți, dragilor!